Și salutare la toți suntem pe server de alea acolo. Și jucăm un... da, e cu skin-uri. Server cu skin-uri sau cu skin-uri. Foarte frumos. Da, mă, ce e aici? Mă, bă, e rușine, măi. Bine, frate. Dai. Uită-te mă la ei. Doamne. Și joc pe serverul ăsta, uitați, deci dacă dai Y și dai hai să vă arăt după când se rundă. E mult mai ușor. Server super ștecher. Un server super ștecher. LOL. Chiar super ștecher. Uitați, baneta marbă. Uitați. Dacă dai Y și scrii să cleansă, uitați, vă apare Paragreen Cyrex, uitați, Cyrex WS sau tot la fel. Mi-mi place că e conform. Dacă scrii la knife, scrii Y N-I F-E, N-I-F-E, îți apare ce vrei, să zicem că vrem M9 Barrel. Am luat M9 Barrel. Și super simplu. Și acum așteptăm pe băieții să vedem dacă... Nu știu, la mine îmi place foarte mult caracterul. Vreau să un pistol, o armă, ceva. Da, am luat, am avut și armă. Da, și am dat la... Uite, am uitat pe să-și dau blocul unui... Intra nou. Și site-ul este clean. Adică suntem 2, 4, 6, 8, 10, 12 fiecare. Super fain site-ul. Am făcut o grămadă de prieteni pe site-ul ăsta. Bă, și anins, bă, la noi, bă. Anins. Am mai frumos cu bicicleta, pe pădure, frumos. Și așteptăm pe un mers să vedem dacă intră și el. Vrei să mă sune pe Skype, dar nu cred că trebuie să mă sune. Lower. Așa. Hai să le dăm totuși amblat. Totuși, vorbește și ceva, cred. Bine, B. Ia uite, fetița joacă. Bine, B. Bun. Bun. Wow. Bun. Te luăm în așa... Op. Salut băieți, mă auziți? Da. Mi-am luat caramel. Ce trebuie să fac în asta? Te 2000. Tot, domnule. Ia, mai luăm ceva? Bun. Îți luăm. O luce acolo am mâncat ce sunt. Da. Fiței, sunt a. În bază sunt mai mult. Și uitați, dacă aveți 20, uitați, la mine am Ananas Hero Talpă, has spent 17 ore și 33 de minute. Dacă ai 20 de ore, ai slot. La 50 de ore ai administrator, uite slot așa, și la 100 de ore ai VIP. Dacă nu vrei să donezi 10 euro sau 5 euro. Și
pozona și pe skin-uri. Da, și oamenii aici sunt MG, Master Guardian 1, 2, 3, 1, 2, Master Guardian Elite, mai mult. Doamne, și logi la lot. N-are cadou așa. Hai să... Păi și noi ăla. Am luat arma mea de super Star Trek Dragon. A, bă, și luam și-o cu băieți. LOL. Ce noscop frumos. Ia notă, nu, ce noscop frumos, noscopul ăla a făcut-o. A, bun. Poți să-ți iei... Vedeți, eu luam decât ăstea 3. Ăstea, doamne, ăstea 3, ăstea 4. Și poți să-ți iei 5 grenade acum. Grenade tot aia. Dăm smoke-ul ăsta aici. Așa. Bum. Aoleu, dacă luam pe ăla. Mamă, ce-am mâncat. Mamă, ne-a spart așa. Aoleu, că mai am. Dă-mă-i frică. Oh, perfect, doamne. L-ați văzut ce bani face, mă? Nu pot să iau. Asta trebuie. Amândoi pe short, plantează, na. GG, guys. Așa, da? Vedeți ce frumos. Super frumos site. Deci e pălăria jos pentru site-ul ăsta și pentru admin și pentru tot. Site-ul și o comunitate foarte, foarte frumoasă. Uitați, aveți aici unde e. Nu e IP-ul, n-are. Oricum se cheamă bețivic cum la alea din EP-ul. Bețivic cum la alea din EP-ul. Și intră lume din alte țări, intră foarte, foarte mulți. Unde mă moare ăla? Mor bobița, nu mai mor? Flashbang. Uite, nu înțeles. Throwing flashbang. Uite, acolo. Dacă nu prea vorbesc, mă concentrez. Deploying flashbang. Pentru că nu vreau să fiu paletă. Mergeți pe... Te bă tu, băi. Flashbang. Stai. You shut the fuck up, please. Vino, băbița. Cum, bă? Fix l-am luat ținta, mă. Fix l-am luat ținta. Asta e să mai întâmplă. Oricum, paletă. La ora asta, încă filmez la 2 seara. Sau nu, la cât filmez? Negative.
În fine. Îmi dai și mie că nu mai sună și n-avea ce să fac. Go, go, go! Așa că... am să filmez. Lol, ce ești bun. Mai dau și un smoke. Bun. Cum era măsătura? Cum e că venit? Spășor, țiganii spășor. Throwing flashbang. That's a negative. Throwing flashbang. Nu văd. Nu văd. Long, long. N-au dat și ăștia este, frate, că e pe long. Hai, bolongule. Bine, bolongule. Bravo. E long, dacă vrei să știi. Uite, omul nu joacă cu skill-uri. Hai, băbiță, du-te. Du-te, băbiță. Lol. Ia AVP-ul și pune. Nu. Au 16-12, joacă până la 21 aici. 21. Hai, ne luăm asta, că suntem master. Let's go. Bine. Bine că m-a luat pe mine, fără eu. Mamă, frate, n-am mai avut bluanți. Iupi. Vedeți și ce ăsta. Puteți... Oh, ne-am mutat la Tero. Oh. Da, și uitați cât sunt. Throwing a flashbang. Sunt full. Unde-i celălalt? Deci serverul la orice oră și la 2 dimineața este full. Vă gândiți și la 2 seara dimineața. Și mai aveți șanse să primiți cutii. Am primit un glove case. Deci de-abia intrasem, am pierdut. Am făcut 3 kill în prima rundă, nu știu ce. În ultima rundă de match. S-a terminat match. Și când văd acolo glove case. Bobiță, ești nebun. Asta a fost norocul meu pe luna aceasta. Am trecut și mi-a picat la drop la compe. Mi-a picat la drop la compe. Cartel. LOL. LOL. Da, mă cheamă. I'm throwing a grenade. Burn! Throwing a flashbang. LOL, ați văzut? Flashbang. Ah, dacă îl dădeam și pe ăsta. I'm throwing a flashbang. Mamă, ce... Grenade. 6 cu 7. Nu mai avem pe urși ăștia. Ce frumos am făcut acolo. Uitați cât au medaliile de 2017. 1, 2, 3. Atâta, 3. Și asta am. Este o fată. O fată. Care joacă CS. Și are 531 de ore. Ia noi câte ore. Schimb profil.
160 de-abia. Dar bine, nu jucăm mai pe contul We ăsta. will defeat the Nationalists. Am avut un Cosmor MG E și l-am vândut B-ul și liber. mi-am luat altul. Unul singur pe. Și pe ăsta l-am crescut până în Silver Elite Și a Master. apăsat la ori. Și am 36 sau 37 de meciuri câștigate. Și am câștigat cam... Până am câștigat 10 meciuri la zi. Uitați! Ce bulan am! Hai bă, să vină cu sus, hai și aici. I'm throwing smoke. Bulan max. Throwing a flashback. Mamă, ce flash a dat, am mâncat ce-ați gura ta. Ce flash bun, băiule. Tot el a luat, mă. Ce-a luat? Aoleu, nu uitați. I'm throwing a flashback. N-am ce să fac. Am atins un pic 26, bun. I-am dat bine. Planting. Și uitați cât are Blue. 54 cu 23. Ia să uităm la Steam profilul lui. Deci un alt gen. We will make them cry. Da. 3000 de ore. GG. 3000 de ore. Cam, eu zic că e ceva. Și în CS16 are tot 3000. 3000 de ore și ceva. Și avea și CS16 cumpărat pe Steam, adică parcă nu l-aș avea. Așa e mutat de ore. Throwing fire. Bagă-te! Cum a luat, mă? Asta e ce întâmplă. Flashback. Și da, mă, cam acesta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like. Pe data viitoare, pa, pa!